Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Bun venit, dragi exploratori ai minții inconștiente! Astăzi vă invităm să descoperiți împreună cu noi o nouă sesiune de investigație fascinantă în care Cristina va pătrunde în adâncurile memoriei ascunse fără să cunoască subiectul dinainte. Totul se va dezvălui doar în stare de hipnoză, oferind un spectacol autentic și plin de surprize. Pregătiți-vă pentru o călătorie misterioasă în lumea regresiilor și a mesajelor din trecut. Nu uitați să lăsați impresiile și teoriile voastre în comentarii. Vizionare plăcută și lăsați-vă hipnotizați de mister. Cristina, dacă ești pregătită, ia poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Cristina, voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de cultura Cucuteni, Tripolia. 1, 2, 3. Ce drăguț! Ok, m-am conectat. Mhm. Să spun mai multe despre sau să spun ce percep? Mergi la 3 în acea perioadă, în acel loc, pentru a putea mai multă informație aduce. La 3. 1, 2, 3. Unde te afli acum? Mhm. În aer deasupra și României este așa Mhm. o parte Descrie, mai extinsă. descrie. Ceea ce văd e o cultură, se aseamănă cumva cu ceea ce știm noi ca daci, dar nu sunt mai primitivi, mai orientați spre natură, mai în Mhm. armonie cu natura. Îi văd trăind în tot felul de colibii improvizate, din tot felul de bețe, paie, tot felul de lutul amestecat și chituit așa. Mm, Da, îi văd ca niște țărani așa, au vibe de cei de la țară, în uniune cu natura, spre a trăi și a avea o experiență aici. Și îi văd înconjurați de conifere, îi văd mai mult orientați spre copaci, nu spre câmpii. Ce Se zone foloseau. ocupă, cum ai spus? România, deasupra României, înspre um, Rusia, cum te duce spre... Ucraina? Da, da. E așa ca un semnul de la Nike. România, nord-est? Da, nord. Da, nord-est. Mhm. Destul de puțin văd din România. Ce origine au? Ce ADN? Îmi vine că mongoloid. Îmi vine că au migrat. De acolo vin. Mm. Deși energetic nu mi-arată mișcarea, asta e informația a venit. Mhm. Trăiesc și prin peșteri? O parte da. O parte e undeva mai sus, cea de la sus mi apare că da, și cei care preferă zonele muntoase Mhm. trăiesc și prin peșteri, dar nu vor să fie simțiți de alte nații, fiindcă ele au cam migrat.
se și ascund, dar e și stilul lor. Caută și locuri naturale în care să nu depună foarte mult efort să le construiască, să le susțină, că sunt distrusite tot felul de evenimente, de ploi, de grindină, de... Și atunci să folosesc de locurile naturale. Au așezări și lângă râuri? În general, cum arată așezările lor? Ok. Sunt aerisite, fiecare are Mhm. spațiul lui, fiecare își alege spațiul în care dorește să stea. E ca un sat rarefiat, dar în același timp destul de aproape încă să fie o comunitate. Urmăresc într-adevăr să aibă un râu în apropiere, dar nu în apropiere tare mare, gen ce este în apropiere, încearcă să-l controleze, să nu fie atacați de către animale, deși nu este o violență foarte mare din partea animalelor, sunt totuși prevăzători, fiindcă mai au și ei, din câte văd, anumite animale domestice pe lângă, Ce anume? pe care le cresc. Un fel de vaci, un fel de mm, iaci, nu știu, ei sunt mai mulți, au coarnele diferite, mai Mhm, plănoase, mhm. mai... Și atunci, da, au și păsări. Acest râu este și în prezent? Mm, da, sunt fericire de râuri. Nu mi-apare un fluviu cum ar Ma. veni cel Dunărea, Mhm, cele de mai sus. mhm. Prutul, Da, este. Este, dar nu-l văd aici. Îl văd, un pic schimbat, albea, da? da, da, Mhm. Cum arată peisajul? Sunt păduri, câmpii, dealuri, da. E mai mult peisaje coniferice. coniferici. Da, cu câmpii mai puțin, mai mult dealuri și păduri. Mhm, Munți. Sunt cei care au coborât mai la câmpie, dar cei care au vrut să se stabilească cumva, cei care nu mai vrut să migreze, e o anumită nevoie pe care ei o simțit-o și atunci s-au despărțit, ca și triburile pe gen pe ocupațiile lor. Cei care s-au dus la câmpie au preferat au avut alte priorități, cumva, au vrut să prindă rădăcini. În ce anotimp acum te afli? Primăvară, vară, Mhm. văd verde. Clima era Văd. aceeași? Nu. Îmi îmi apare verde nu atât de intense. E mai mult o primăvară, ce considerăm noi primăvara, ar fi acolo vara, un 25-26 de grade Mhm, vara. Dar tot abundent, iarba abundentă, foarte curat aerul mhm. și un cer foarte fain, foarte, vezi ca la lactee, practic, dacă te Mhm. uiți. Cristina, la 3 îți apare calendarul în față. 1, 2, 3. Ce timp este? Cât? Ok. Îmi apare o perioadă destul de mare, de Mhm, la 10.000 până la 3.000-2.000 cu rămășițele mai actuale. mhm, Ei predominant perioada asta. mhm. 3, 2000, 10.000, da? Da. Mhm. Bine. Ce structură socială sau ce organizare au ei? Ok. Sunt foarte multe sate împrăștiate. Au sate, dacă se pot numi sate, dar satul mai mare este format dintr-o căpetenie, dintr-un bărbat de obicei,
și care e susținut de Consiliul Femeilor bătrâni, dar la Femeilor? conducere, da, văd câteva femei mai bătrâne care îl susțin și este un bărbat la conducere, de obicei foarte impunător, capabil, cu o energie foarte masculină de a apăra, de a face lucrurile. De ce nu sunt un consiliu de bărbați mai în vârstă? Care este cauza? Este un matriarhat. Da, e ales de către niște femei, bărbatul ăsta, să conducă. Știu rolul bărbatului mai bine, femeile, da? Da, îl simt, trece printr-un proces ritualic de alegere și cumva toată energia a conducătorului este direcționată de către el spre el și el întrupează acea energie. Devine mai capabil, deci după ritual, după inițiere, devine mai capabil. Și are anumite coroane făcute pe cap din elemente naturale, paie, crengi, simbolic că se pune pe cap ca un rege. Aceste femei mai în vârstă sunt șamance. Da, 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 sunt. Sunt, El, dar în șamanice mai mult ce am găsit spre uh, nord, spre rune, lucrează mai mult mhm. genul acela de șamani. Căpetenia este și el un șaman? Deși trece prin anumite stări de transcendere a planurilor, îmi apare că nu, îmi apare că este mai mult focusat pe realitate. În felul ăsta, ele ar conduce mai mult, fiindcă ele Mhm, conduc mhm. energia. Practic, este un rol care îl joacă un bărbat, Da, de el. dar scenariul și regia este în spatele acestui consiliu. Mhm. Da, le văd ca având intenții bune, Mhm. ca și cum au un plan de-a lungul vremii, toată lumea a întâmpinat anumite probleme și atunci ele au făcut, ok, avem nevoie de un bărbat care să facă lucrul ăsta, lucrul ăsta, Mhm. lucrul ăsta și l-a pus sistematic, energetic direcționat. Ai spus că sunt sate, sunt și orașe, așezări mai largi care ar putea fi numite orașe. Da, cum este cel care face el parte de câteva sute, 800 de oameni. Și au ziduri de apărare făcute din lemn, din paie, din structuri naturale și pietre, într-adevăr, dar pe înălțime s-a lucrat mai mult cu lemne. Sunt careva așezări care s-au păstrat și până în prezent. Da, sunt cele descoperite de astăzi. Unde mai găsim uh, temelia lor, Mhm, cumva ce au mhm. făcut ei din piatră, dar sunt 90% pierdute din cauza că lucrau pe structură naturală. O cutenie este o așezare, da? Putem spune că e o așezare, Piață, îmi arată. piață. Da, un oraș din ăla în care se întâlneau mai multe civilizații Mhm. și făceau negoți Mai multe civilizații de spectator migratoare. migratoare. Da. Cum S- arătau? Cum arătau acele civilizații migratoare? ok. Uh, Trăsături diferite, mai albi Mhm, sau mai puține albi, m- mai spălați, mai mhm. îngrijiți în funcție de preocupările lor, mai sălbatici sau cei din Rusia îi văd
mai albi la față din cauza că nu aveau atât de multă soare și atunci erau și mai înfofoliți, dar Mhm. orientați înspre anumite detalii decorative. Aveau elementele pe care saxau, tocmai că canalizau energia prin motivele respective de decorate. Celelalte care veneau din jos sunt mai migratoare, mai închise la culoare, mai prăfuite, ca să zic așa, și călătoreau și individual mai mult. Pe când aici, din partea de sus, văd grupulețe. Din fiecare sat câțiva reprezentanți. Aici, din jos, vin câte un reprezentant explorator. Și sunt și astea locale. Sunt care veneau, nu numai migratoare. Că știa că acolo este un loc în care se întâlnesc și atunci veneau și ceilalți. Bine, să continuăm mai departe. Există diferite roluri în societate, această cultură? Da, era împărțit pe treburi, pe ce îndemânare avea fiecare. Mhm. Da, cum s-au și păstrat foarte mult timp pe urmă. Bărbații, în general, uh, aveau anumite roluri de a se duce în exterior, de a aduce înapoi animale și alte lucruri. De, tot așa, se duceau în alte sate și aduceau, și femei aduceau de negoți. Existau și meșteșugari, Da, da, văd agricultori. bărbați, da, da. Văd o parte din bărbații bătrâni care se ocupau și cu agricultura, dar și cu olăritul Mhm. și foarte multe femei casnice care foloseau ca ceva ci e la îndemâna oricui, gen, nu am un vas, hai să-l fac, hai să mă duc și să-l ard. Ca pe ceva Erau, uzual. Îl mhm. făceau vase mm, cum aveau nevoie. Existau războinici. Îmi vine informația că nu. Mhm. Cum se rezolva conflictele? Mi pare că, Negocieri, da, judecăți, pedepse. interne nu prea aveau. Orice conflict era cu din exterior. Ei erau Mhm. pașnici între ei și știau foarte bine ce vor. De asta preferau să fie mai rarefiați așa, așezați. Și orice conflict putea fi doar cu cineva din afară și atunci se negocia, se punea interdicții, te primim, nu te primim, s- se impunea un set de reguli de respectat. Ce limbă vorbeau? A, mi-a venit draco arabă Această la limbă, entități. această limbă este în prezent, se mai păstrează? Nu, nu mai este. Ce culturi agricole creșteau? Mm, o ramură de spic nu mai este, nu este cel de astăzi. Este unul mult mai mic, mai firav, pe care îl creșteau și un fel de mac, seminții de ien, cânepă, niște fructe cu mai multe seminții,
albi, alb înăuntru și negru, foarte, foarte multe semințe. Există în ziua de asta așa fructe? Um, nu mai există fructul, există, dar vizual ceva asemănător cu fructul pasiunii, dar e mai mult ca o pară. Mhm. Ce animale domestice aveau? Apar mai multe. Mi apare capra, mi apare oaia, um, de la acea văcuță iac, Iac. da, și mi apar și păsări. Și, da, tip găină, curcani. Porci erau? Nu erau porci mistreți, dar nu erau porcii Mhm. noștri rozi sau cu albi, cu pete. Nu, nu văd. Porci, nu. Mergeau la vânătoare? Da, da. Se duceau la vânătoare și aveau nevoie, în primul rând, de pielea lor, de care se foloseau și de coarnele lor, de cerbi și urși vânau, dar doar dacă îi ataca. Mhm. Pescuiau? Da, da, pescuiau mult. Adică le plăcea, era ceva mai la îndemână și putea să facă mai pentru toată lumea Mhm. și zilnic. Deci ei aveau și tehnici de uscare și de conservare. Cum depozitau surplusul de hrană? Îl văd așa între niște, nu paracă, pus la uscat pe niște, nu, scripeți, ceva Mhm. făcut din, Mhm. din lemne și agățat, așa, păzit, afumat, a pus, da, luau și sare, extrageau și sare. Le ungeau și cu ulei, ulei grăsime Mhm. și puneau așa strat peste strat și înghesuit în paramițat, presat în Mhm. nu Vasă. bidoane, vase, da, de lut și sigilate și puse și în râu, în pietre, se foloseau de răcoarea râului ca de un beci. Dar Era, pe vi- mai mult timp, pe 6 luni, Mhm. în Mhm. pământ. Era vița de vie? În unele locuri da, în unele locuri nu. Era mai mult sălbatică. O cultivau? Da, luau și more și tot ce înseamnă fruct, coles, luau. Nu pot să nu întreb de producerea vinului. Nu aveau vin. Mhm. Aveau vin ca o băutură cum obținem noi sucul Mhm. stors. Sucul. Mhm. Da, și se producea un fel de must, dar nu aveau vin. Nu-l păstrau. Da? Mm-mm. Era de sezon. Da? Ulterior, prin negoțiu, a ajuns și aici. Cum Dar sunt venit de construite? jos. Mhm. Cum sunt construite casele? Spuneai din lut, paie, ce mai Da, de lut, tehnologii mai. pai. Nu văd având tehnologie extraterestră avansată, ci e pur și simplu de mânuța lor, făcută. Acum, dacă mă duc înainte, la anii 10.000, da, sunt anumite influențe venite de la vechea Atlantidă, de la rupere, și sunt anumite așezăminte mai avansate, dar nu-i pot numi cu putere, nu-i pot numi Mhm. așa. Mhm.
sunt rude de-a lor care s-au retras la țară. Cei care s-au retras la țară sunt cucutenii. Mhm, mhm. Există și structuri speciale, ca să spunem, temple, Da, depozite mai mari. da, sunt în orașele mai mari, în anumite temple, cumva ofereau energie, aveau niște altare și atunci aduceau niște ofrande acolo și trimiteau energia, dar era voluntar, era ca și cum te trimiți la poștă, te duci la poștă și să trimiți un colet. Era ceea ce ținea de fiecare, nimeni nu spunea în ce să crezi, ci pur și simplu dacă aveai o nevoie de un loc spiritual, ăla era pentru fiecare să fie diferit, Mhm. dar te duceai acolo, templu, aveai masa și trimiteai ofranda de la fructii, la animale, la ce făceai tu meșteșugării, pasii, le puneai acolo și se duceau. Le văd fiind luate unele de într-adevăr energetic sus și unele folosite de către localnici. Făceau careva ritualuri. Da, sunt anumite entități care treceau prin din sat în sat cumva și dacă aveau nevoie de a trimite o scrisoare, se Mhm. foloseau de templele respective. Avea post terminalul cu el, da? Da. Ce motive vezi că predomină pe ceramica care o produc? Fluctuația energiei, modelare a viață, de susținere a vieții, de a trăi, de a fi prin continuitate. Mhm. Spirale. Da, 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 concentrare, efectiv. Mhm. Concentrare, transcendere, Mhm. alchimizarea produselor care sunt, le mănâncă. Mhm. Da, bătrânile și cine aveau cunoștințe mai multe știau ce înseamnă, ceilalți le făceau intuitiv și din cauza că le și se da mai departe cunoașterea de mici. Aveau careva semnificație acele simboluri pe vas? De protecție, Da, de semnătură fertilitate. a lor, da, da. Era ceva, o cunoaștere a lor, a culturilor și atunci se apela la tot felul de ce aveau nevoie și făceau. Era pe intenție. Dar erau ca și cum au un simbol, același simbol putea fi folosit de mai multe ori cu intenții diferite. Nu trebuia și, să fie câte unul și special. exista în energetica acea intenție? Da, da, mai Mm. ales dacă era folosită uh, de către bătrânile respective. Pentru orice însemna ritual mai puternic, boală sau Mhm. lucruri mai grave, ele făceau și atunci făceau ca și o vrajă de scântec ritual. Celelalte fetele care vreau să mm, plămădească ceva, să gătească ceva pentru cel drag, foloseau intuitiv și pe sentiment. Erau decorate și careva obiecte de ritual? Da, da, erau. Cu ce Erau, da, simbol? cu simboli simple. Cerc, îmi vine și un fel de anc tip cruce. Ankh? Da, un fel de anc cruce. Mhm, mhm. Mai vezi ceva? Deci forme geometrice. Prim, de bază sacrală cumva. Triunghi? Și da, dar predominant de manipularea energiei, ceva ce continuă, ceva ce Spirala, da? spirală. Da. Mhm. Ce unelte se folosesc în agricultură? Uh, Văd că au în spatele unui animal ceva cu care nu plivesc. Trag așa, fac un spațiu, un pământ să pună semințele, ară Un sau cum fel de se arat, spune. da? Da. Dar este format din lemn, din anumite oase
Um, văd și un fier, ceva tare, dar foarte rar. Mai mult din lemn. E, Sapă, au tot felul de unelte în care un fel de sapă, un fel de din aia care scormăni în pământ. mhm. Și au Se- tot felul de lucruri ca și cum ar fi cuțit, fiindcă Secere, coasă. oarecum, da, da, se poate numi seceră și coasă. Că se ajutau ca să taie și să le iei, da. Observă cum se fabrica ceramică. Se modela manual, se producea la roata olarului. Care era tehnologia de Ok, confecționare? îmi apare cumva atelierul, între ghilimele atelier, coliba respectiv așezată mai în centrul satului, mai Mhm, lângă apă și lângă piață. Are un cuptor comun. Toți cei din sat pot să vină și să coacă aici. Dar un bătrân era cel care avea grijă de loc și care făcea continuu vase, modela și ardea. modela manual, da? Da, modela manual. Um, da, avea un sistem în care se rotea roata olarului, dar nu ca cel de astăzi, um, dar totuși s-a ajutat de el. Mhm. Și sunt anumite sisteme mari, tot așa de presare a lutului, ca să nu faci totul manual și să nu te epuizezi fizic. Dădeai numai din picior, dar sistemul era foarte mare și bătea lutul, presa, Mhm, îl mhm. amesteca, sau de grinduire în momentul în care sunt două pietre foarte mari. Să mai macine ce are pulberea respectivă, care devine culoare cu care pictează. Și sunt, da, tot fel de tehnici ca să prindă într-un anumit fel arderea, glazura. Ce tehnici foloseau la construcție? Erau fundamente, acoperiș, pereți, care era... Văd că adunau pietre de râu, își puneau o temelie, cumva din aceste pietre. Uh, le puneau, le stivuiau între ele încât să ridice suprafața și apoi să clădească din lemn și din lut. Dar asta în așezările mai mari și la oamenii mai importanți, la cei care aveau familii mai mari, care trăiau mai mulți. Mhm. Ceilalți obișnuiți pur și simplu aveau barăci, case făcute pe o structură mai simplă. Ce zeități sau spirite se venera? Ok, au venit mai multe. În Mhm. spiritele naturii, natura însăși, viața, mai erau și câteva entități. E ciudat că mi-apar aici vampiri, anumiți vampiri, care veneau și S- aveau Sunt legate de locuri sau sunt legate de acest popor? de locuri. De locuri. Deja Mhm. erau când au venit ei, da? Da, da, și în funcție de cum au interacționat, fiindcă zona este destul de mare pe care ei o ocupă și atunci, în funcție de unde s-au stabilit, au și anumite influențe și anumite zeități la care să roagă sau le cunosc, că nu le văd predominant activi, nu le văd că sunt religioși, nu-i văd în felul ăsta, ci pur și simplu se uită la lună, sunt
zeități feminine, ca niște fantasme, Zeița mamă, zeița... da, Mhm. da, de creație și pe urmă au venit tot felul de Elementale. strigoi, da, și elementari și care cineva s-a gândit ei care mută energia asta, care fac lucrurile să se întâmple ceva nevăzut. Și au început din ce în ce mai mult să accepte idei de mici elfi, de Mhm, mhm. creaturi miraculoase. Ai pământul, ai aerului, ai Da, apelor, da? da. Au intrat cu ele în contact, au încheiat Am, careva înțelegeri de conviețuire în acest spațiu. mi pare că da. Cu zeița respectivă, da. Ca o protecție. Ca o protecție, ca un văl deasupra la toți și Mhm. o ghidare. De asta și elementele de spirală, fiindcă era modalitatea ei de a lucra. Cum arată un ritual de înmormântare? Ce observi? Mi-arată că se punea pe pietre, mi-arată că se punea pe lemne și s ardeau. Doar cei pedepsiți erau îngropați, restul erau arși. Și era modalitatea lor de a arde, de a trimite direct pe lumea cealaltă, cumva în Mhm. starea cea mai bună, ca și cum te teleportezi în În lumea timpul cel spiritelor. mai scurt. Da, Mhm. da. Totul este viață, totul este energie, tot anima, Ce se credința. făcea cu oasele care nu erau arse totalmente? Ok, avea un loc în care le puneau în comun, ca un fel de templu a celor morți Mhm, mhm, și a strămoșilor, locul strămoșilor. Și văd așa un zid ca un altar în care se duceau, aveau tot felul de simboluri, statui arse, aprindeau ceară, lumânarea, ardeau și aduceau tot felul de ofrande de făină. mhm, mhm. Existau și sacrificii pe lângă ofrande? Nu mai erau persoane care aveau intenții rele și atunci, da, se făceau sacrificii, care vreau să folosească energia strămoșilor. Da. Cui se ofereau sacrificiile strămoșilor? Mai pare că la contrapartea femeii respective zeiței, Mhm, ca contrapartea făcând parte din lumea spiritelor, ca un fel de echivalent de Hades, cel care se ocupă de mhm, mhm, morți. mhm. Hades, da. Cerea ea sacrificiile sau erau oferite de intenții proprii? Mai pare că ea nu cerea decât la anumite perioade, când rămânea fără energie. Și asta putea să se întâmple destul de rar și se transforma dacă nu avea energia respectivă. Făcea urât. Era susținut de mai mulți, te lăsa, ești foarte liber, că ai liber arbitru, te susținea, te îndruma, îți spunea inspirație, ce să faci, cum să faci, îți șoptea, dar la un moment dat cerea sânge. Mhm. Ce se sacrifica? Um, de la găini, animale, în general vânat, Mhm. și anumiți bolnavi erau sacrificați pentru ea. Bolnavi? Unși, da. Adică erau oferiți ei să-i îngrijească, să-i Mhm, mhm, tămăduiască, dar cumva dacă mureau, spuneau, na, nu s-a putut. mhm. Se ofereau de bunăvoie cei bolnavi sau erau...
nu erau în stare de conștientizare, erau Mhm. la limită. Foloseau și careva substanțe pentru a nimeri în starea Um, inconștientă. amorțeau cumva oamenii, dar nu voit, din cauza durerii, cu anumite lucruri de la Mhm. pin, de la conifere, ardeau și atunci se făcea, a nu amortiza, cum se cheamă, ameliora Mhm. Mhm. starea. Observă, făceau contacte și cu alte grupuri pentru schimburi, știu, alianță, războaie. Alte informații, da, despre ce putere s-au mai aliat, fiindcă știau de anumite popoare mai mari Mhm. și vreau să primească vești, dacă să se înarmeze cumva, dacă să protejeze, să se retragă în munți, în pește, sau dacă să poată să continue să dezvolte pe la câmpii, erau tot timpul cu urechile ciulite, să vadă despre alții ce fac. Alianții se căsătoreau între ei, dintre sate, se creau alianțe, dar nu ca ordin politic acum, ci de schimb de grâne, de schimb de Mhm. cultură, de obiecte. Ce obiecte străine aveau în așezări? Ce schimbau? Ce schimb de mărfuri? Țesători. Bine, ceea ce nu puteau ei să facă aici, țesători. Asta am venit și modalitate de prindere, modalitate de chestii ingenioase ce considerau ei că nu au, că în momentul în care nu au mai migrat și s-au stabilit aici, au început să mai prindă, să aducă în comunitatea lor lucruri pe care să folosesc și atunci asta primeau cel mai mult, ceva ce să îi dezvolte ingeniozitatea. Ai spus de careva fortificații. Mhm, Le foloseau pentru a se apăra de animale, da. De, invadatori, aveau dușmani. au fost câteva, nu multe, situații în care au fost atacați de către alte civilizații. Satele mai mari, nu satele mai mici, încât să apere. Celelalte satele mai mici, așezământele de 5-4 case, erau ușor luate și invadate, făcute praf. Dar Mhm. orașele lor de 800 de oameni aveau zidurile respective și atunci au fost și în luptă, văd. Acum că ai spus, mi s-a arătat. Cu cei din Turcia, Arabia, din partea asta mai care migrau. Ce arme aveau? Cei care atacau aveau și săgeți și tot felul de soluții. Cei de aici, de la Cuteni, nu aveau uneltele agricole. Mhm. Aveau și anumite soluții, dar nu credeau că o să le folosească vreodată. Nici nu le-au luat în momentul în care le-au văzut la ceilalți, la cei care au trecut pe acolo, nu le-au luat în râs. Le-au folosit cumva doar pentru a vâna. Mhm. Foloseau careva plante pentru a se lecui, plante medicinale. Da, aveau o întreagă Care era nivelul bibliotecă. medicinii, așa să spunem? Energetic foarte mult se lucra. Bătrânele văd că puneau palma peste locuri și acționau energetic, dar și prin anumite mm, lucruri Des... pasate, Mhm. Mhm. licori, Substanțe. cicori, da, ceaiuri.
Toate făcute, pasate și date. Și pentru temperatură și febră sau anumite dureri foloseau plantele. Se programau, citeau careva descântece. Da, la cazurile mai grave, greve, gre, gra, grele, apelau la zeiță și atunci foloseau incantații. Invocau zeițele, da? Da, dar de obicei invocau însuși energia din corp ca boală, ca a fi ceva O extradeau, o program. extrageau, da? O izgoneau, da? Da. Cum se trata o fractură sau o rană? Ok, din afară, nu operau. Într-adevăr, erau anumite informații că se poate repune la locul un os și Mhm. ce putea să pună se refăcea. Dar acele interioare, nu. Ori rămânea așa bleg, ori murea. Se vindeca de la sine. Oricum, se efectuau și ritualelor de vindecare, da? Da, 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 pe lângă cele... Dar nu era Aveau și operație. dansuri specifice. Nu. Am mai mult mișcarea mâinilor Mhm. și cu lucrurile pe care le aveau în mâini. Instrumente de ritual. Da, pene foarte multe. Mhm. Pene și în momentul în Tobă. care apă să se stropească Mhm, mhm. O tobă, pe. de zgomot, de Mhm, transă, în anumite locuri, nu peste tot. mhm. Da, aveau tobele în cultură. Era și o modalitate de a anunța. Erau și careva instrumente muzicale, să le spunem. Flairul, flautul, tip nai, da, Mai. da, aveau tip suflat. Fluierul văd predominant. Și la corzi, aveau și la corzi ceva, dar mult mai simplu, din două, trei, cu patru Sprune. corzi. Curs. Mhm. Ce haine purtau? Aveau haine textile, într-adevăr, dar și din piele de animal. Ceva Adică, accesorii? da, din piloții mărgăritare, Mhm. din astea de animale, acioplite de ei, sculptate de ei, modelate, pietricele găurite, chihlimbar și tot felul de pietre prețioase, semi-prețioase, date gaură și Metale prețioase? aurul nu prea, nu văd folosind aurul atât de mult ca alte culturi, nu. Era cunoscut careva metale? Fierul? Da, fierul de bronz, era și aurul cunoscut și argentul, dar nu foloseau atât de mult. Ei erau mai mult pe lucru manual cu Mhm. natura și nu presupuneau un troc monetar, adică nu o vânzare, ci mai mult troc. Mhm. Mhm. Uh, Metalele se prelucrau pentru instrumente. Văd încercări de prelucrare a metalului. Văd persoane care bat fierul, care încălzesc fierul, care ard fierul, dar nu e că ei aveau cuptorul pentru ardere și știau deja să lucreze, să facă, dar le lipsea ceva. Nu era nici metalul, nu știau cum să-l purifice și atunci îl văd în stare brută. Mhm. Mhm. Cum se distrau?
În jurul focului mi-arată. Mhm, Ei, între ei socializând, dansând tinerii, mhm, dar și uitându-se la stele, mhm. petreceau ore întregi, numai uitându-se în sus. Ah, Jocuri. ziua la rău, jocuri, din astea simple de ascundere, de surprindere, de fugă, să se prindă, ce țin de supraviețuire, de antrenare. Complicate aveau, nu aveau tare multe, dar aveau și de pentru mental, cu Mhm. bobiței de boabe din astea seminții cumva, ca să țină minte cu diverse reguli, să le miște, dar nu atât de complicat ca șahul, ci pur și simplu de mișcări mai simple, pe diagonale înainte, înapoi. Cum vezi o familie? Câți copii sunt? Doi sau trei într-o familie, format din el și o ea. Rari ori erau cu două femei, nu s-a accepta, numai dacă era căpetenie și atunci alianță ca un compromis. Mhm. Dar dintr-un el și o ea și câțiva copii, de la Se doi efect, trei. Se efectuează careva ritualuri de inițiere a copiilor a, sau a tinerilor? Botez, nu. Nu. Mhm. De căsătorie, da. De botez, nu. De căsătorie ca o uniune a celor doi și se leagă cumva viața între ei, se pune pe cap flori, este și un contract cu o entitate, mi-l dă cu un nas lung, foarte slab, tras la față, foarte subt așa, entitatea asta. E legat de locul dat sau? E mai ideal din cuvânteni. Mhm. Adică văd predominant peste tot. E o entitate mică care se ocupa cu căsătoria. Mhm. Mhm. Un, un dascăl de-a lor, da? Da, Uh, Cum se efectua educația copiilor? Era din gură în gură. Din gură în gură și prin cântece informațiile se transmiteau. Educația, în rest, erau foarte liberi, f- fie se jucau, fie ajutau la casă, erau fie, educați de părinți, da? da, Mhm. Aveau careva amenințări, schimburi de climă, invazie străină. da, se tremeau de furtuni, de vreme rea, de ierni lungi, se Mhm. temeau. Invazie întotdeauna țineau cont de mișcările clanurilor, familiilor mai mari, Mhm. dar în pericol real, de fapt, nu erau pericole reale pentru ei, nu. Eu acum mă uit din punctul nostru de vedere Mhm. că dacă vine cu tancul sau dacă vine cu avionul, dar pentru ei erau foarte reale și depindea un schimbat de climă, depindea toate viețile de acolo. Au suferit și foame. Da, au fost ieri mai lungi sau veri mai scurte, da. Dar au supraviețuit, nu au făcut foamea, ci pur și simplu au mers în pădure și au început să culeagă ciuperci, au început să măce și tot felul de lucruri, să se uite la animale ce mănâncă, să mănânce și ei. Care a fost sfârșitul acestei culturi? Din ce cauză? S-a transformat în altceva sau cum a dispărut această cultură?
Am venit, mi pare că au urcat energiile, teritoriile entităților tot mai sus. Mhm. Și pe atunci au avut conflict, într-adevăr, au început să dezvolte societățile pe teritoriile entităților să fie orientate spre război, spre cucerire. Și atunci ei s-au și împrăștiat, s-au fost luate, Au, mi- sau au migrat? foarte puțini, 36% au migrat, restul au făcut parte din ceilalți, s-au integrat. Mhm. Au acumulat careva înțelepciune? Pe loc, da. Și bine, și ca parte subliminală. Mhm. A, Da, este o anumită vibrație, înțelepciune a locului pe care poți fi accesată și dacă te duci acolo, da. Să mergem într-acolo. La 3. 1, 2, 3. Ne putem conecta la această informație. Da, Bine, să o facem la 3. 1, 2, 3. Am accesat-o. da. Putem să o purificăm, să nu fie cu Mhm. entitățile. La 3 excludem din ea tot ce nu este favorabil pentru noi. 1, 2, 3. Așa. La 3 formăm o sferă de energie absolută. 1, 2, 3. O informăm cu dragoste, cu lumină și o informăm cu informația din această cultură. Așa. Și la 3 o expediem tuturor celor care vrea să o acceseze de pe acest teritoriu. 1, 2, 3. Cristina, mai există acele ramuri din această cultură undeva? Nu. Mi Nu. pare că sunt părți subliminale cu cunoașterea lor, Mhm, și în felul ăsta poți fi accesată, gen, dar ei nu, au rămas energia locală atât. mhm. Sună bine. Cum te simți? Ok. Mhm. Bine. La 3 te deconectezi de la această tematică. 1, 2, 3. Te deconectezi de la tot și de la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 5. Ești aici și acum. Mai durează un pic. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare. Prin straturile timpului și ale memoriile ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informații surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincer, mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost
intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine! Pa, pa.